Ok. Prezentăm acum sistemul electric de inițiere a artificii, da? Cu inflamatori electrici. Fac lucrul ăsta pentru că au fost câțiva doritori și au vrut detalii. Da? Deci, avem aici zona de alimentare, pornirea cu un cheie de contact. Da? Avem martor că este panoul alimentat. Aici mai avem un întrerupător care face să lase curentul să intre în panou, din nou cu martor, plus un întrerupător cu două poziții, care este pentru, pe poziția 1 este test, pe poziția 2 este foc. Bun. Acum, în partea din stânga a panoului avem cele 10 canale. Fiecare canal este corespondent unei linii din partea dreaptă. Se vede că în partea dreaptă avem mufele de alimentare pentru cabluri. Din fiecare mufă ies două cabluri. Da? Deci din fiecare mufă din panou ies două cabluri. Fiecare cablu a 24 de focuri. Bun. Vedem aici avem cele 5 poziții, ori 24. Da? De fapt sunt 10 cabluri la 24 de poziții fiecare, înseamnă 240 de focuri. Aici canalele, aici cablurile, în stânga cele 24 de focuri, plus am vrut la un dat să facem un buton de all la care am renunțat. Așadar, avem aici primul cablu legat, da? Este legat în prima mufă și pentru testare dăm în test, activăm canalul 1 și observăm că martorii sunt aprinși toți, deci pe test avem curent, să zicem, în fiecare inflamator, dacă în loc de aceste LED-uri am fi avut inflamatori electrici. Dacă trecem la fel, putem observa că în panou becurile verzi sunt aprinse, deci martorii sunt aprinși. Dacă n-am fi avut aici LED-uri, am fi avut decât martorii din panou aprinși. Dacă trecem în faza de foc, adică în loc de 1 trecem 0 și 2, se aprind martorii roșii, da? Și dacă începem și tragem, da? Vom avea foc pe fiecare. Acum nu se ard LED-urile pentru că aici avem o... Deci, încă o dată aici, zona de foc, da? Ele se văd ca o tensiune continuă pentru că ele chiar sunt alimentate continuu, numai că avem rezistența care nu lasă curentul să ardă LED-ul. Da? Bun. Și tot pentru test am mai pregătit încă un cablu. Da? Scoatem pe acesta. Renunțăm la el. Păstrăm pe acesta, este băgat